Vezi? Toată marfa este proaspătă, luată de pe gheață. Acum calamarul urmează, care îl dăm pe arondele. Îl vom adăuga. Să miroase plăcut și frumos. Putem să mai adăugăm puțin ulei de măsline. Mai tăiem și calamarul 2, numărul 2, pe care înainte l-am curățat. Ca să vedeți, nu i-am dat pielița jos, să se observe că este foarte proaspăt. Mai avem 2-3 tentacole, să fim astăzi generoși și punem totul, pentru că avem masă mare. Asta este o porție pentru 4-6 persoane. Acum lăsăm în voia soartei. Mai avem 4 creveți care îi florăm sau îi tăiem sau îi desfacem. Decorticați, cozi de creveți. Eu am mai explicat de ce îi tai să fie cât mai plăcut optic și. Acum la urmă amestecăm ceapa. Astea au fost ingredientele deocamdată. Mai durează puțin, 3-4 minute. Pentru a uni și a face, deja se face o mică fierbere în baia de ulei. Arată super, vă puteți imagina ce gust va avea la sfârșit. În momentul acesta avem niște scoici decorticate, le vom pune și pe ele. Astăzi suntem, am spus, foarte generoși. Punem ca să fie pe placul tuturor. În momentul acesta adăugăm vinul alb. O să mai adăugăm puțin la urmă. Avem aici un praf de șofran în compoziție cu un alt ingredient, puțin mai pentru culoarea respectivă care o vom da paelii. Următorul pas care îl vom face, vom adăuga brodul de vită, sau sucul sau zeama de vită. Nu foarte multă, 4-5 minute. Acesta este un procedeu puțin mai lung ca la celelalte preparate cu care v-am obișnuit eu. În momentul acesta putem să adăugăm, avem un orez prefiert, ca să nu pierdem timpul foarte mult, care îl vom adăuga și pe el, în această paie. Este destul de suficient pentru că acum nu de glumă, dar să nu facem ochii de la prea mult orez. Oblici. Vom aștepta câteva minute. Între timp, eu mă pregătesc pentru farfurie. Faina noastră va dura câteva minute. Cam lent focul astăzi îmi joacă peste. Dar mă răzbun pe el data viitoare. Am găsit-o. Ne-am pregătit de montare. Va mai dura câteva minute.
Sper că vă plac culorile mele. Compoziția toată, acum prin ferbere, își combină gusturile și aromele. Vedeți ce culoare gălbuie aprins? Acesta este de la ingredientul pe care l-am pus. Acum vă luau o bătărie. Va mai dura câteva minuțele. N-ar fi rău. Nu merge. Nu merge focul. Da, mai durează puțin, că nu pot să-l pun în farfurie. Dar cum arată? Super. Bă, n-auzi, bă, sus acolo. Ce mă? Bă, te-a strigat, domnule. Ce mă strigăm? Da, mai trebuie să mai scadă. Dar nu e focul. La 9 ar fi trebuit să... Am un pic de ceva. Ne-am uitat. I-aș fi pus așa două, dacă aveam cum grătar să trec. Las așa cum era aici totul sau o